Doamnelor, domnilor, începem un nou podcast, episodul cu numărul 2, asta pentru că invitatul a vrut neapărat să sublinieze acest lucru. E o emisiune înregistrată, e adevărat, dar nu e niciun fel de problemă pentru că avem artiști care vin de departe și atunci lucrurile sunt absolut normale, sunt cumva pregătite un pic mai bine înainte, dar ne bucurăm de moment că nu tăiem absolut nimic până la final. Și avem doi invitați de onoare și îi prezentăm chiar acum. E vorba de Codruț Moldovan. Sau cum ești la mine în telefon, Codruț Sighișoara, bine ai venit, revenit, ești venit în podcast și revenit în generația lui John. Salutare. Și Monica Pârlea. Bun găsit, John. Monica, mulțumesc tare mult că ai acceptat invitația. Cu cea mai mare plăcere. La Codruț e mai simplu, deci dacă îl sun oricum el vine, dar să vină Monica la mine în podcast e mare lucru. O să începem așa, cu o scurtă descriere a ta, să știm și noi cine ești, mai ales că am zis că vii de departe din Târgu Mureș. Exact, exact. Și ai făcut chiar mai încolo de Târgu Mureș. Și ai făcut tururi televiziunilor. Așa este, datorită lui Codruț. Da, nu scape altfel, nu, trebuie să te ruși peste tot. Ce poți să ne spui despre tine? Ce pot să vă spun despre mine? Despre viața mea artistică pot să vă spun că anul ăsta fac majoratul, adică cânt muzică populară de 18 ani, de la 14 ani și ori am urcat prima dată pe o scenă și de atunci am știut clar că asta e menirea mea și asta e ce vreau să fac în viață, să ofer așa bucăți din sufletul meu prin cântec. E bine. E începutul pe care mi-l doream din partea ta și ți-am spus, mi se pare extraordinar că atragem din ce în ce mai multă muzică și artiști chiar și aici în Ploiești. Eu chiar sper după acest podcast, primăria orașului Ploiești, poate cine știe, Monica exact, Pârlea? Exact. Băi, vă rog, contactați-o pe Monica Pârlea să vină și pe scenele din Ploiești, că e păcat. Chiar m-aș bucura. Și domnul cu visele devin realitate. Da, domnule. Să trăiți. Existați? Da, mai sunteți? Mai existăm, da, mai existăm. Pentru cei care încă nu vă cunosc, pentru cei care probabil pentru prima dată vă văd și vă ascultă în acest podcast, da. Cine este Codruț Moldovan? Un băiat de la Sighișoara, județul Mureș. Un băiat care a muncit mult să ajungă unde a ajuns astăzi. Prin proiectele și oamenii cu care au colaborat, am ajuns pe scara artistică și pe scara evoluției. Eu așa zic că... Culmile succesului. Da, eu zic că fiecare om are câte o scară și eu o iau pe scara evoluției. Spune-mi cum a început povestea asta cu visele devin realitate, pentru că sunt ani buni de când ne tot vedem. Da. Și mai în glumă, mai în serios, vreau să știu prima dată când ai pus la punct proiectul Visele devin realitate, la ce te-ai gândit? Păi... La începutul anului 2018 am fost la un concert la Sala Palatului, la Andra. Cea mai bună prietena ta. Da. Adică idolul tău. Toată lumea știe, toată lumea știe că tu iubești pe Andra. Da. Și cred că și Măruță e de acord cu treaba asta. Sperăm. Dacă nu asta e, ne rugăm la bunul Dumnezeu să ne înțeleagă în cele din urmă. Și ea... Am mulțumit publicului care se află în Sala Palatului și a avut un discurs foarte interesant și cumva a arătat că visele chiar devin realitate și a avut așa scris mare pe ecran, visele devin realitate. Îți dai seama, fiind în primul rând în mijloc, atunci mi s-o... A prins beculețul? Mi s-a prins beculețul. Deci, de că eu abia acum aflu, după atât amar de vreme, că tu ai furat de la Andra titlul ăsta. Păi dacă nu el, atunci cine? Da? L-ai împrumutat. L-am împrumutat. Inspirat fiind de ce se întâmplă. Nici măcar împrumutat, inspirat. Pentru că eu din seara aia, de atunci mi-a avut inspirația, știi, se spune că noaptea e un sfetic foarte bun. Și am zis, dar de ce să nu facem ceva frumos? Uite, de acolo au pornit visele devin realitate. E emoționat, Codruț. Parcă nu-l recunosc pe cuvântul meu. De un an și ceva nu am mai văzut că pandemia asta ne ține la distanță, dar e tot mai emoționat. Mi se pare absolut normal. 2018 a fost primul an de vise. Da. Al doilea an a fost în 2019. Da, în primul an am avut pe cei de la The Humans, cei care au fost la concursul internațional Eurovision. Apoi, în al doilea an, l-am avut pe Nick. Și pe Dia, și apoi? Și apoi? Anul trecut trebuia să ne vedem. Trebuia. Cu cine? Asta mi se pare interesant. Cu cine trebuia să ne vedem sau să vă vedeți voi la Visele devin realitate în 2020? Hai, spune-ne tuturor acum să aflăm. Cadea Fiș era WhatsApp. Da. Și s-a dus.
S-a dus. Adică s-a dus ideea. S-a dus. Am reprogramat inițial evenimentul în luna martie. Mm-hmm. S-a dus și s-a dus luna și, martie. Da, din păcate am... Adică tu ai fost foarte optimist, ai crezut în tine până la capăt, ai eșuat la fel ca mulți dintre noi. Sloganul până la urmă e visele devin realitate. Da. După orice ar fi, orice ar fi, orice. Și asta mi se pare extraordinar. Monica, spune-mi, cum l-ai întâlnit tu pe Codruț? Pe Codruț? Ne-am întâlnit, cred că, în 2013, prima dată, la un eveniment în Sighișoara. Eu eram invitată să interpretez câteva colinde și Codruț era pe acolo cu munca. Nu mai știu exact din ce echipă făcea atunci parte, oare. Dar acolo ne-am cunoscut, a venit la mine, am schimbat câteva vorbe. Cum l-ai descrie tu așa pe Codruț? Cum l-aș descrie? Da. Cum e pentru tine Codruț? Codruț pentru mine e un frățior mai mic, îl știu de foarte mulți ani, adică era și acum e copilandru, dar aminte în 2013 despre ce vorbim. Și îl consider așa ca pe un frățior mai mic, pe care îl ajut și îl sfătuiesc cum știu eu mai bine. E un băiat bun la suflet. Îi repezit el câteodată așa și în unele, nu știu, decizii pe care le ia și la vorbă câteodată și tot timpul îi atrag atenția când greșește, clar, eu sunt prima care îi atrage atenția și îi spun, te rog, nu te supăra pe mine, dar eu așa, îs fecioară, zodia, și sunt o persoană sinceră și perfecționistă, ăsta e baiul. Și atunci vreau și el, adică, bine, nu putem atinge perfecțiunea niciodată. Că Codruț este un norocos că te are în viața lui. Eu așa sper să simte că e norocos. Și ești un fel de ghid pentru el, din câte înțeleg. Sper din suflet să-i fiu asta și știe că găsește întotdeauna un sprijin în mine real și adevărat. Fără... Cum e pe arătură, Monica Pârlea alături exact. De tine, orice ar fi. 2020, un dezastru pentru mulți dintre noi sau probabil că un fel de moment de conștientizare că, băi, uite, trebuie să fac și altceva, trebuie să schimb, trebuie să am mai mult timp pentru mine. Cum ai simțit momentul ăla în care în martie, după ce ai tras tare de tot, după ce ai zis, băi, totuși s-ar putea să fie bine până la urmă, ți s-a spus foarte clar, băi, Codruț, pare rău, sorry, dar nu merge, nu se poate. Nu, să ai seama. A fost foarte dezamăgit, îți spun eu că am vorbit la telefon cu el și a fost super dezamăgit. Ți s-a părut că gata, visele nu mai devin realitate? Nu era ideea asta, mi se părea nedrept. Mm-hmm. Nedrept pentru că unii și-au putut ține evenimentele. Da. Mm-hmm. Și eu nu am putut să-mi țin. Și mi s-a părut nedrept să fac chestia asta. Acum nu vreau să te super pe mine, dar o să te întreb așa. Când are loc evenimentul anul acesta, în 2021? 21. Anul acesta. Da, nu suntem în 2021. Nu suntem în 2021. Hai că mi-e teamă că trăiesc pe altă planetă. Pe 26 noiembrie. 26 noiembrie. Noi acum când filmăm, da? Cred că este ziua de miercuri, dacă nu mă înșel. Da. Sunt câteva mii de cazuri pe zi. Da. Asta e informație, cum să spun, clară, reală. Da. Și atunci mă întreb, ce faci dacă pe 26 noiembrie, din păcate, păi, nu poți oricum, ține? Oricum, cei de la guvern au dat lege. Așa. Nu știu cât din capacitatea sălii, deci nu, se ia sala, știi? Se ia capacitatea sălii, nu știu cât de 100%. În funcție de câte cazuri sunt la mii de locuitori. La Sighișoara, după aceea se intră cu test sau vaccinat. Și... Cel mai bine vaccinat din punctul meu de vedere, ca să scăpăm o dată de toată nebunia asta. Că uite, dacă ne-am fi vaccinat 99% dintre noi, cei care putem, că mai sunt cazuri excepționale, probabil că acum am fi fost mult mai bine și n-am fi avut această creștere masivă. Bine, adevărul e că am fost toți la mare și parcă n-au fost atât de multe cazuri. Și acum, din toamnă, lucrurile nu sunt cum trebuie. Monica, cum e pentru tine, pentru zona artistică, povestea asta cu pandemia, care pare că, uite, valul ăsta cu numărul 4 e un val puternic, încă nu ne-au băgat în casă, dar presupun că pentru un artist, în adevăratul sens al cuvântului, toate cifrele astea, toate legile au un impact mult, mult mai mare. Foarte mare. A avut un impact extraordinar de mare pentru mine, mai ales din pricina faptului că eu doar din asta trăiesc. Adică nu am altă meserie. Meseria mea e strict de artist sau interpret de muzică populară, cum vrei să mă numești. Și a fost extrem de dificil pentru mine un an jumate, că atât am stat pe tușă, vreun an jumătate, fără nici un eveniment. Deci fără nici un bănuț, că până la urmă e o meserie care, clar, mă întreține și nu m-a mai întreținut un an jumate.
Nu cred. Doar artiștii care sunt în pielea mea, cred că pot să simtă, știi ce am simțit eu atunci, că a fost greu, a fost greu. Acum m-am bucurat, din iulie cel puțin, încoace. Am fost plină de evenimente, weekendurile full. Și s-au căsătorit oamenii. S-au căsătorit oamenii, da. Îți vei acum cât încă se mai poate, da, hai să facem, da, ceva. Și clar am profitat din plin de reînceperea evenimentelor. Dar avem doar așa, iulie și august. Da, iulie și august și septembrie. Și septembrie. Sunt doar 3 luni, da, pe lângă un an și jumătate. Exact. Nu. E imposibil astea 3 luni să fi făcut față la un an jumătate. Ce ai făcut în timpul ăsta în care n-ai avut spectacole, evenimente? Păi ce am făcut? Sincer, am fost terminată, adică am avut și depresie, o recunosc, pentru că, cum să zic, atâta timp cât tu, atâția mari de ani, faci doar asta și dintr-o dată, cine se gândea vreodată, sincer, acum, că ți se ia așa, știi, îți fuge, îți fuge pământul de sub picioare. Toată planeta în casă, da, hai. Exact, exact. Și chiar am suferit extraordinar de tare. Pe de altă parte, clar m-am bucurat de timpul petrecut cu fetița mea, pentru că am putut să-i acord tot timpul din lume, alături de ea, alături de familia mea și, na, până la urmă, ei m-au susținut, știi? Și am încercat, da, prin diferite mijloace, știu eu, poate niște filmări cu orchestra mea sau, știi, să vadă lumea că totuși n-am uitat să cântăm și care am mai să zic adus că ai făcut acest pas, te-ai dus către zona asta de internet, de exact, păi, video streaming, exact, ca să meargă spectacolul, exact, mai departe. Atâta cât s-a putut și atâta cât am avut posibilitate, nu am exagerat, poate trebuia să exagerăm un pic, m-au exagerat alți colegi, că până la urmă lumea iubește, știi, ceea ce facem noi artiștii. Și dar asta mi-e am teamă făcut, că o să facem nunțile pe online și că o să ne conectăm cu toții pe Zoom, serios. Chiar mă gândesc că revelionul ăsta s-ar putea să nu-l prindem afară, ci să-l prindem în interior, că e mai simplu de acasă când nu stai cu mască și probabil afară o să fie cu mască. Eu nici nu vreau să mă gândesc, sincer, eu, adică în general sunt o tipă pozitivă, știi? Da. De la Codrus cred că ți se trage. Că el de peste tot, adică, băi, hai că se poate, hai mă că merge, hai mă, dar visează. Uneori, știi, când văd că se întâmplă lucrurile astea, deja începe și mie, știi, să mi se facă teamă oarecum, zic, gata, băi, că nu-i de glumă. Hai să le încodruți. Dincolo de ideea asta de organizator de evenimente, de visele, de vin realitate, din punctul meu de vedere, acum o să te încarc un pic de, cum să spun eu ție, niște titulaturi sau impresia pe care mi-ai lăsat-o mie de-a lungul timpului. Te rog. Eu te văd ca pe un fenomen. Ca pe un puști foarte simpatic care a crescut în ultima perioadă, un puști de prin Sighișoara cu o poveste care nu e chiar de ușor de digerat de toată lumea, cu greutăți foarte multe, care a zis, băi, uite, hai să fac treaba asta, că poate să funcționeze. Așa să știu și eu, cine este Codruț când nu lucrează la visele de vin realitate, atunci când nu trebuie să deschidă telefonul pentru un story pe Instagram, atunci când nu apare, nu știu, la Măruță sau este foarte aproape de Andra și face un selfie cu ea. Cine ești tu, Codruț, când nu te vede nimeni? Păi, sunt Codruț Moldovan. Lucrez la Casa Savri, la o pensiune din Sighișoara. Una dintre cele mai faine pensiuni din, din Sighișoara. Hai să-i facem reclamă, că putem să-i facem reclamă, fără probleme. Da. Deci, cum ai zis, Casa Savri, da? Da, Casa Savri. Așa. Și pe Instagram și pe Facebook. Am avut foarte mulți oaspeți din Ploiești, să știi. Noi am făcut reclamă. Așa. Glumesc, nu știu dacă e așa. Am avut și o prietenă de-a ta care a fost la noi. Foarte tare, super. Prietenă, iubită, amantă? Nu. Păi nu știu, că dacă zici prietenă, trebuie să spui până la capăt. Amică. O amică, am înțeles. Mă rog. Păi trebuie să spui tot aici, că dacă lași lucrurile așa doar pe jumătate terminate, s-ar putea să interpreteze lumea. Am înțeles. Da. O amică. O amică. Nu i-am trimis-o de aici. Du-te acolo. Du-te la Casa Savri și salută-o neapărat. Salută-l pe Codruț. Așa. Lucrez la Casa Savri. În timpul meu liber, stau acasă, dorm foarte mult. Îmi place să dorm. N-aș zice la cât de multă activitate ai și am văzut că ai început și un podcast. Și nu așa oricum, ci un podcast cu nume mari. După formatul de la Antena 1 cu Adela, ai avut niște invitați geniali. Și e un început bun, adică până și pe direcția respectivă poți face lucruri foarte mari, poți să te duci după Andra cu microfonul repede podcast. Știi că podcast înseamnă cam orice în ziua de azi, câtă vreme e o chestie intimă, că de asta v-am adus în podcast, ca să vorbim un pic diferit. Și atunci, practic, despre Codruț să se știe foarte clar că el muncește, el are un job. Am un job, da, de luni până vineri.
și lucrează duminică. Până duminică, iată. Depinde, și ești om și tu, nu? Depinde de săptămână, pentru că noi avem un program mai, na, zis mai fiind la recepție, avem un program... Mai greu, zici tu, nu mai greu. Nu, vaite-te, vaite-te, e bine să te vaite. Nu, de ce să mă vaite? Greu, nu, dorm nopțile, zi. Nu. Se trezește vreun client după ora 2, 3 dimineața și cere nu știu ce pahar cu apă. Nu. El iubește ceea ce face, chiar se vede. Și eu am fost la Casa Savrin nu doar o dată, de mai multe ori. Și... Ai și filmat la noi. Am și filmat, fac da, de am mine, deci e nebunie totală. Uite, da. Deja am făcut atâta reclamă de nu mai știu de mine. Bun, hai să vedem. Dezvăluim deja o parte... dintre invitații care vor fi pe scenă? Da? Dar nu numele cel mare. Nu. Că o să te întreb cum de, dar până la cum de ai ajuns la numele cel mare, hai să dezvăluim așa, s-ar putea să nu știm numele acestea, dar este foarte fain că tu i-ai adus acolo, tu ai adus acest grup foarte tare să cânte, să încânte Sighișoara. Da. Păi avem pe Monica. Care am înțeles că este coprezentatoare. Nu sunt chiar coprezentatoare. Nu? Nu. Sunt abonată. În schimb, sunt abonată a lui. Este abonată. N-am lipsit de la niciun eveniment organizat de Codruș. Foarte bine. Avem pe Elisabeta Gusu. Ea e coprezentatoarea. Ea este la Cluj-Napoca. Îl avem pe Cosmin Mocean, pe doamna Leontina Pop. Să spui așa, cam din ce zone sunt? Păi hai să luăm așa. Cosmin este din... Eu știu, văd afișul la mine. Măcar spune-mi așa, afișul. Orașele. Cosmin pe unde... este Cluj-Napoca. Îl avem pe Ștefan Badea de la Câmpul Lung Muscel. Ștefan Badea, care a avut treabă cu Vocea, cu da, astea? Da, zile până da, la capăt, Ștefan, așa. Da, Ștefan Badea de la Vocea României Junior. Mm-hmm. După ce avem pe Elena Hazna, Next Star, Vocea știm, României. Știm de Elena Hazna, ar fi da. Păcat. Târgu Jiu. Îl avem pe Valentin Poinariu, care va fi tătic de fetiță. Foarte tare. Din Mioveni, Pitești. Deci te ieși spre Pitești? Ok, bun, bun. Gemenele Maramureșului? Da. Suzana și Daciana Vlad. Așa. Cred că una dintre ele s-a căsătorit acum de curând sau am văzut eu ceva greșit pe Facebook? Nu. Se căsătorește? S-a îndrăgostit? Trebuie să fie ceva. Sunt amândouă. Sâmbătă vor fi una dintre ele. Da, chiar sâmbătă eu voi cânta la o nuntă unde Suzana e nașă. E nașă, la fi nașă. Se pregătește, ușor, ușor, așa, puțin câte puțin. Așa, Leontina Pop, Târgu Mureș. Mai zi un nume. Florina Oprea, Ibănești. Și acum gândește că toți cei pe care nu i-ai spus asta este, e din cauza că nu ți-au venit numele la tine. Copiilor din Sighișoara, trupa Kabum. Așa, Kabum. Nu te uita, nu te uita, nu te uita, ce facem aici? Și marele nume, că e acolo, am văzut că e și afiș în Sighișoara, adică v-ați făcut super publicitate pe treaba asta și bravo. Cine vine? Marele... Capul de afiș, cap de afiș. Al evenimentului din anul acesta este Shelly. Shelly? Da. Păi este super surpriză. Da, Shelly mai e în Five Gang? Din păcate, trupa s-a oprit, da, s-a desfințat. E poate din fericire, că știi că unele lucruri merg o perioadă de timp și apoi fiecare merge pe direcția lui. Nu, cred că orice... Cum început e? Are un sfârșit. Exact. Și orice început. Dar cât mai la final sfârșitul, nu așa la început. Și orice sfârșit are un început. Bine. Foarte frumos. Îmi place cum gândești. Și ce o să facă Shelly în calitate de invitat, cap de afiș? Țină un discurs pentru adolescenți și tineri și așa. Chiar și pentru oameni mai mari decât mine, noi aici de față. Da. Și o să gândești câteva piese. Cum ai ajuns să le ai alături de tine în acest eveniment pe Shelly? Câți bani a trebuit să plătești? Am ajuns greuț, foarte greu. Deci te-a trebuit cam un an și jumătate. Băi, dacă nu vine ăsta de la WhatsApp... Stai că uite, deschid WhatsApp-ul și... Să-ți arăți niște mesaje ceva, că n-ai voie. Nu arăt niciun mesaj. Păi ne pui să stăm să acoperim știu, fiecare. Știu. Nu ne da de treabă, nu ne da de muncă. Doar cât din 25 iunie am început să vorbim. E bine, să știi, hai că nu e chiar atât de grav. Nu. Din iunie și păi ce faci? Hai. A, și să nu uităm și pe Liana Șoteu. Da. Te-ai gândit, mă, pe nu cine nu am spus? Am văzut afișul și e repede și s-a corectat. Cine are voie să vină la acest eveniment? Eu cred că toată lumea. Toți doritorii. Da, toți doritorii. În exterior, în interior, unde are loc evenimentul? În interior, da. Mm-hmm. În limita bunului simț. Nu în limita bunului simț, în limita restricțiilor ce deci, vor urma. În limita ce vrea pandemia din noi până atunci. Exact. Pe 26 noiembrie, Sighișoara, ai zis și cât costă biletul. Acest pentru bilete și alte informații, îi dați pe Instagram-ul meu, dragilor, Codruș Music,
Și acolo aveți număr de telefon, sunați și veți afla și cât costă biletul. Ai, deci și nu vrea, nu vrea să ne spună prețul, nu poți să e gratis, mai e gratuit? Sunați acolo și vă răspunde cineva și aflați cât să facem un cozonac, o altceva, un preparat, o chestie, un vin, o pălincă. Nu, nu e pe pălincă și pe astea, nu merge așa. Un autograf, un NFT, nu știu bine ce. Nu merge cu șpagă. Cu ridicație și... Ce faceți dacă visele devin realitate, ajunge să fie un fel de concept pentru orice tânăr la început de drum care nu poate, nu știe, nu are curajul? Că cred că asta ar fi direcția de fapt și de drept. Ce faci? Îți asumi rolul ăsta? De ce nu? Adică poți să tragi fără să, nu știu, fără să fii plătit, fără să primești aplauze? Da, nu știu. Îmi place că de fiecare dată când e o întrebare așa un pic de tot profundă, se uită te uiți ușor către Monique, băi, da. E bine, nu e bine. Așteaptă să-i dau inspirație. Ești ca un soi de PR, ești un soi de PR pentru el, serios. Eu pentru da, el, da, mai mult. Am voie, n-am voie. Da. Mă întreabă ce nu trebuie, ce trebuie. Da. Cum arată, din punctul tău de vedere, Monica, fenomenul ăsta cu visele devin realitate? Că deja nu mai e despre Codruț. A fost un an despre Codruț, doi ani despre Codruț, dar sunt mulți alți tineri care au anumite vise, visuri și nu reușesc, nu ajung acolo unde își doresc. Nu reușesc pentru că poate, nu știu, nu neapărat că sunt opriți. Eu cred că unii părinți obligă pe copii să facă ceva și asta e clar, pentru că sunt atâtea cazuri, vedem și la televizor, ca să nu... Că se adevărul până la urmă. Unii părinți nu îi lasă pe copiii lor să facă ceea ce iubesc sau ceea ce îl place lor să facă. Uneori e și foarte greu să-ți lași copilul să facă chiar orice, chiar pentru că orice poate nu. Că tu în calitate de părinte te gândești că păi, drumul ăsta e mai potrivit pentru tine. Exact. Eu cred că trebuie să ascultăm un pic partea și cealaltă parte, știi? Că sunt total de acord în același timp și cu tine. Degeaba vrea mama ta să devii avocat, doctor, medic, chirurg în operații pe creier. Dacă mie îmi tremură mâinile. Și ție nu-ți place, exact. Da. Ție ți-a plăcut, uite, să fii aici cu tine, Codruț, cu mine aici. Și cu... Asta mi-am dorit de mic. Zic, măi, trebuie să mă întâlnesc într-o zi cu Codruț și de asta eu merg pe drumul meu. E adevărat, dar să știi că întotdeauna ai nevoie de niște oameni care să te inspire. Și dacă tu îl aduci pe Shelly să reprezinte cumva acest eveniment, că până la urmă cam asta înțeleg eu, și tu la rândul tău, nu știu dacă te-ai gândit până acum, ești un om, printre alți oameni, cu un mesaj. Și tu acum ești un exemplu. Sper să fiu un exemplu. Clar, și eu sunt de aceeași părere. Clar, Codruț e un exemplu de urmat. Pentru că la 22 de ani ai lui și are... 22? Nu știu ce am... Iartă-mă că te întrerup. Nu știu, dar uitându-mă la Codruț așa, parcă știu de prea mulți ani. Așa, deși nu sunt mulți. Da, pentru că de mult, 26, în 27 de ani, măcar atât să fie avut. Organizează de atâția ani evenimente și înainte de visele devin realitate, el organiza evenimente caritabile pentru oameni bolnavi de cancer și nu numai. Și chiar e un bun exemplu pentru că clar, el a întâmpinat multe greutăți, multe obstacole, i s-au închis nu una, poate 1000 de uși în nas și a găsit mereu o fereastră sau, nu știu, o găurică acolo mică prin care se vedea luminița de la capătul tunelului și a profitat din plin de treaba asta, știi? Deci și copiii, adolescenții din ziua de azi, cred că ar trebui să nu se lasă, știi? Oricâte uși ți se închid în nas, luptă dacă vrei ceva cu ardoare, că până la urmă fără luptă nu se poate. Visăm cu toții. Cu toții cred că avem vise, poate mai mult sau mai puțin realizabile, dar fără luptă, fără muncă, fără stres, fără gânduri, fără lacrimi, fără un fel de vibe la Codruț, așa, pentru că mi se pare că tu asta transmiți, trebuie să faci într-un fel, să nu renunți orice ar fi. Exact. Apropo, că spuneai tu, Monica, de momente mai grele, momente unde probabil că trebuie să insiști sau chiar să te obișnuiești cu faptul că ai fost refuzat. O să întreb așa pe Codruț. Care e momentul ăla care te-a supărat tare de tot? Ai avut încredere și totuși n-a fost să fie. Dacă poți să ne zici, dacă ai voie să zici poate în podcastul ăsta. Poate nu-și amintește ceva, înseamnă că... Nu știu. Nu știu, cred că au fost multe, dar acum pe moment nu pot să zic un exemplu clar. Un om care te-a dezamăgit, un ceva, nu știu. Măi, știi cum e cu oamenii? Că oamenii sunt schimbători. Nu cred că am avut oameni care m-au... oamenii pe care i-am cunoscut nu cred că m-au dezamăgit. Am avut eu, nu știu, așa, am niște chestii
contactându-i pe artiști, să-i aduc la spectacol, să nu știu ce. Și ei... Se trântește de adevăratul lor caracter, gen el îi vede, exact. Că asta e problema la Codruț, el îi vede, nu știu, Dumnezeu în persoană, îi divinizează, îi... și imediat când se trântesc de partea asta la alte, că până la urmă și artiștii respectivi au niște manageri în spate, deci nu se poate chiar, și el când se trântește de lucrurile astea un pic mai... care îi se par lui ciudate, dar eu i-am explicat că nu sunt ciudate, pentru că un artist consacrat... nu-i chiar pe, după mintea lui, că are în spate o echipă care se ocupă de imagine, de spectacole, de evenimente. Și el a fost chiar, povesteam zilele trecute, că de-aia mi-am permis să intervin, că e dezamăgit, dar nu are de ce, chiar nu are de ce. Și că da. Nici nu mai contează cine te refuză, contează cum anume reacționezi tu atunci când cineva te refuză. Ce pot să zic, că contează că am persoane care sunt lângă mine mereu, aici de față. Exact. Cristi și Sorin de la Casa Savri. Deci, ai persoane care merită toate atenția ta și toată respectul tău. Da, eu cred că asta trebuie să zic, că am persoane care sunt lângă mine și nu, exact. S-au, nu, s-au, nu m-au dezamăgit sau nu m-au, cum să zic, abandonat. Exact. Ce faci, ce faci Codruț cu visele tale? Care e următorul mare vis al tău? Am mai venit întrebarea asta? Păi, mi se pare că ți-au îndeplinit foarte multe dintre planurile pe care ți le-ai pus pe hârtie. Da. Și acum e momentul să-mi spui următorul vis. Păi am multe vise, dai seama. E bine, dar, că le ai. E bine. Da, peste tineri care nu mai au niciun vis, nu-și doresc nimic. Rămân acolo în agenda și ușor, ușor le, sau sper să ne împlinesc pe toate. Acum, dacă mă întrebi, hai, zi-o, zi-o, Codruț, nu mai... Adică visez și îmi doresc să țin evenimentul. Așa. Pentru că am pregătit anul acesta un concept foarte frumos la acest eveniment de la Sunet, care, cu care colaborăm noi de ceva ani, și de la Cristiano Sound. Vine Ionuț cu Dita mai ecranul frumos, cu LED-uri, cu chestii. Deci vrei să se întâmple treaba asta, vrei neapărat să se întâmple pe 26 noiembrie. Da, vreau, pentru că anul acesta e un concept de sala Palatului. Conceptul evenimentului. Dacă tot a pornit de acolo, să... Trebuie să vină și Andra, sunt convins de asta, poate cine știe, o să vină chiar acum pe 26 noiembrie. Trebuie să-i faci o invitație. Dar Nicolo chiar de... o să râzi, dar era în discuții să vină Andra. Poate cine știe, poate visele chiar devin realitate până la capăt. În afară de eveniment, vreau să mai spui ceva. Mai vreau un vis pe care să-l formulezi și că trebuie să-ți formulezi niște intenții ca ele să se întoarcă cumva către tine. Fie că e vorba de ceva material, fie că e vorba de, nu știu, ceva la nivel de eveniment, să faci emisiune de TV, să-ți faci podcastul tău mai des, să câștigi 1 milion de euro, să-ți cumperi o casă cu 3 etaje, să... Ce vrei tu? Dacă nu spui tu, spun eu. Că și noi vrem să zicem, dar tu nu le lași. Păi, îmi doresc, așa zi. Zic, că îmi doresc și eu să am căsuța mea. Cu legat de podcast, să am invitații pe care mi-i doresc eu. Frumos, îmi place cum gândești. O să te obișnuiești și să nu te superi pe aia care te refuze, da? Că nici eu nu mă supăr. Păi stai un pic, că nici nu sunt pe aia care mă refuză, înțelegi? A, de băi, boarea... A, ok, nu, asta sigur să mă refuze. Nu merită o stenială, gen. Nu, la mine e cu insistat, ba da, vii, sigur vii. Nu. Știi cum e, la mine la podcast trebuie să... să fie acolo, adică să fie... Să rezoneze, poate, să rezoneze cu sufletul meu. Și cu tot ce se întâmplă în acest podcast, la mine, de exemplu. Da, îmi doresc anumite persoane publice din România să vină și să... Hai să facem o listă scurtă de 3 persoane care să vină la tine. O, 3? Poate. 3, doar 3. Păi greu. Tu, păi mi se pare absolut... deja știu. Și fii atent, nu, ca să fie și mai complicată toată lista asta, că fără Andra. Da, păi... N-are rost. Prima se știe deja, îți dai seama. Uite, îmi doresc foarte mult să o am pe Anca Sicargău, pe Nuțica din Adela, cei care urmăriți Adela, dragilor, de pe Antena 1. Bine, ai avut-o pe Adela în podcast? Am avut pe cei 4 actori principali din serie. Și pe Adela nu? Pe Adela este Mara Oprea. Așa, nu știu. Deci Mara Oprea este Adela. Codruț, mă uite. Oana Moșneagul este văzut doar Andreea. Promo. Așa. După ce l-avem pe Alexandru Dunaev, care e Mihai, și l-avem pe Vlad German. Deci 4 deja am făcut. Păi uite, gata, super început.
Nu te gândești mai sus. Măi, pe cine? Sunt foarte mulți oameni. Uite, hai să zic așa rapid. Ana Maria Protan. Așa, zi. Teo. Așa. Trandafir. Zi până la capăt, da. Teo Roz? Nu. Nu. Sorry. Nu. Hai că de aici din Prahova, adică e păcat. Apreciez, îi apreciez talentul ei și vocea ei, dar... Te-a supărat cu ceva? Te-a refuzat când ai... Nu. Nu ți-a dat share pe story. Ce zic și eu, da. Îți spun din ce mă supăr eu. Nu prea dă din casă, mă. Ce zici? Da. Eu, codruș. Eu zic să rămânem. Știi că nu vreau să fim ca la concursurile de cu mănânci sos dulce. Deci a fost picant? Deci nu vreau acum să zic eu ceva și fac ceva să vreau să chem pe ea să pornesc. Păi ar fi super. Zic, uite, codruță, am avut un invitat. Ce părere ai? Cum se întâmplă lucrurile? Îmi doresc chiar pe Nico să am un podcast. Nico noastră. Nico, da. De Nico Matei. Da, cum să nu. Super. Pe din Abuzatu. Da, pe Monica Pârlea? Păi și Monica să vină, da. Na, dacă ai dat așa, nu. La mine e simplu. Când vine Monica Pârlea la tine? Asta vreau să zic, peste un pic, o să vină și Monica Pârlea, doar că... Se lasă așteptată. Se lasă, da. Nu, că se lasă așteptată. Da, trebuie niște invitații super speciale. Trebuie să lasă și cadrul să fie extraordinar. Greu de ajuns. Trebuie să găsim momentul și... știi tu. Contextul. Mai întâi să-și îndeplinească el toate dorințele. Uite ce frumos, uite cum îți ia părerea. Deci n-am văzut așa completări frumoase să iei cu tine pe Monica peste tot. Apropo de mulțumesc, John. Teo Roz, de muzică populară, muzică de toate felurile. Vreau să-mi îndrept un pic atenția către tine, Monica, și vreau să încercăm un pic lavaliera și tot, și microfoană și tot, da. Mă gândesc să facem un mic joc. Da. Ne-a ajuns Codruț un pic? Știi la ce mă refer? Hai să ne gândim la niște titluri de muzică, cum se numește, comercială, muzică de radio și să-i livrăm așa Monica și să vedem ce acceptă. Ce acceptă la de aici. La rece, nu? Da, pe el la rece, normal. Nu mai stăm. Voi vreți să mă provocați? Păi asta este ideea, să fie muzică peste tot. Okay. Ce avem? Ce avem, Codruț? Doar dacă să ne spui pot, titluri. Cu drag. Dacă nu, gândim noi ceva până la urmă. Exact. Vreți să cântați împreună? Că nu știu. E o surpriză ceva? Nu. Eu am văzut niște filmulețe cu tine în care cântai despre Andra într-una. Te-am văzut și la fața locului cum cânti. Adică aș vrea uneori să-l mai văd pe Codruț acela. N-ar fi o problemă. La ce te uiți acum la mesaje? Mi-am scris muzica asta. Așa. Ai găsit? Da, am găsit. Ia zi-ne. Ce melodie? Doar fragmente, scurte fragmente. Comerciale? Mai frumoasă? Mai frumoasă? Aia cu tu? Laura Stega? Da. Ia să auzim. Refren? Să stea colegii cu mâinile pe mixer, să dea mai sus, mai tare, mai încet, mai cum e, da? Un refren, uite-te către ei, către cei de acasă, cei care se uită, nu știu, pe Facebook, pe YouTube, pe Spotify, oriunde, ca să le încânți sufletul. Okay. Tu mă vezi mai frumoasă decât știu eu, mă faci să simt că sunt centrul lumii eu. Și mă alinți cu vorbe dulci, inima mea nu vreau să minți, nu vreau să uiți. Wow, nici dacă mai am puterea să mai vorbesc după, deci nu pot să cred. E grav sau e bine? E de bine. No, nu știam că trebuie să vorbesc atât de tare dintr-o dată. Wow. Știi cum, ți-ar putea la un moment dat să te mai gândești la treaba cu Andra, că mai sunt și alte persoane cu super voce și cu piele de găină. Mulțumesc! Adică, la modul serios, ar fi chiar păcat, trebuie să facem tranziția asta. Să știi că multe persoane ne-am perindat prin București zilele astea. Așa. Și peste tot clar a trebuit să cânt, că am vrut, că n-am vrut. E o obligație contractuală, nu avem cum altfel. Nu e vorba că mie îmi face plăcere să cânt, clar, altfel n-aș face meseria asta. Dar peste tot unde am fost, dacă am cântat ceva, automat, fără să zică Codruș ceva, că el oricum e de părerea asta deja, wow, ce seamănă vocea cu a lui Andra, știi? Deci, da, am vrut să pasez așa ușor, să nu se supere Codruș pe mine, să nu... Da, uite, ne pus cânta și ceva de la ea. Da, nu știu, e ok, adică nu să te supere, că asta mă gândeam, dacă te superi. Nu, eu sper să și vadă acest podcast ca să... Dacă-i de acolo, tac, dacă... Mamă, ce se cânte la ea, că-s așa de mult... Și uite, a cântat Monica Pârlea, neapărat, poate cine și-a dat... Ai dat o clipă sau... Eu nici nu mai știu ce cânta Andra, iartă-mă.
Deci sunt foarte deconectat de muzica. Uite, asta. Când piesa care ți-am cântat zilele trecute în mașină și tu nu o știi. Zâmbesc. Nu, tu nu o știi de la Andra. Ia să zâmbesc vezi. Și gata. Ce zici, ce mare fan e Andra John. Așa, dacă e nu știi ce... E o piesă veche pe care eu o iubesc cu foarte tare. Cu băieții și fetele? Nu, no, poate 2000... nici tu nu o știi, John. 2004, ce hai, că acum vă dau pe spate. Mai jos, mai jos de 2004? Mai jos. Ia să vedeți, dacă o știți. Ia să. Hai. Știți, deci gata, pur și simplu, da? Adică deja v-ați livrat mesajul. Da, hai, gen, simt. Păi i-am cântat-o la ei mașină, da. Și o zis, deci a cui e piesa? În fiecare moment. O zis, a cui e piesa? Și zic, alu, Andra, cum nu știi? Nu? Păi zic, ce fan, Andra, ești. E piesa veche. Da, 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 da. Hai să vedem ce e asta. Succesul, un fragment muzical, da. Așa, ca să vorbim despre, da, treaba asta. Nu voi putea vreodată să uit ce a fost. Chiar dacă te-am pierdut și lacrimile acum nu mai au rost, yeah, yeah, yeah. Aș vrea să pot măcar o clipă să te uit. Simt și acum trupul tău aproape de a meu. Vocea ta ce m-a lintat atunci când mi era greu. Toți anii ce-au trecut, ce mult aș vrea să-i las în urma mea. Nu știu. Refrenul. O zi aș vrea să mai stai. Nu? Nu. Mamă. Deci, dar tu crezi că Andra... reînvii toată muzica Andrei. Deci e bine, tu reînvii toată muzica. Eu am crescut cu muzica Andrei, chiar dacă nu ne despar decât 3 ani e diferență între mine 98. Și... 86, scuze. Și eu sunt din 89, deci doar 3 ani ne despar, dar îi știu evoluția ei pentru că am urmărit-o și clar... E un... Clar, e și idolul meu, știi? Dar o iubesc extraordinar. Dar ne poți cânta un pic din piesa ție, când veneam astăzi de la biserică. Așa. Și eu cântam eu pe stradă. Care? Și tu m-ai întrebat ce? Dați cu pâine, nu cu, da, piatra. A, o dăm un popular acum. Păi, că mă uitam la străile astea populare și tradiționale și okay. Băi, trebuie să fie ceva și din zona aia. Foarte bine, Codruț, foarte bine. Ok, un refren. Dați cu pâine, nu cu piatră. Că nu sunt decât o fată, doar că mi-e draga cânta. Lume nu mă judeca. Da, eu zic că după podcastul ăsta, eu vorbesc foarte serios acum, Monica, eu zic așa, te duci frumos, așa, tragi multe voci. Bun. Și le trimiți la toți oamenii ăștia care produc muzică, da. Nu contează că sunt de muzică populară, de... Ce vrei, nu, poate chiar îți schimbi stilul la un moment dat, că e păcat de toată forța asta pe mulțumesc care o ai. Din suflet, John. Și eu sunt un simplu ascultător, un umil ascultător. Să știi că niciodată ce-mi lipsește mie, pentru că eu știu ce-mi lipsește, îi, nu neapărat ambiția, că ambiția o am, dar în ziua de azi trebuie să fiu un pic, nu știu dacă e cuvântul potrivit, nesimțit sau... să fii foarte băgăreț. Mm-hmm. Deci... Să-ți atingi scopul, nu trebuie să faci compromisuri uriașe, dar trebuie să fii un pic altfel și eu nu pot să fiu altfel, mă înțelegi? Adică atunci eu... tu fii și atât. Dar sunt eu, dar sunt tot aici. Fiecare om își are momentul din punctul meu de vedere și poate că uneori... Asta dacă, zici bine. Poate dacă lucrurile vin prea devreme, nu le poți duce. Da. Iar mai târziu să le poți duce exact așa cum tu îți dorești. Și poate că acum, venind la tine... în podcast, poate o să mă vadă cine trebuie. Păi nu se știe niciodată. Andra, știi cum zic eu? Codruță... Nu se știe niciodată de unde sară iepurele. Da, să sară mai repede, vă rog eu. Tot să sară. Toți iepurii să apeleze la mine. Da, să fim un pic băgăcioși, că e păcat. Stai că vreau cu Teoros. Nu, da. Numai, că ce face? Te dai un pic aici. Da. Auzi, dacă ai prins Winamp-ul? Tot cu muzică, cu de-astea pus în Winamp? Ai prins asta? Cu ce? Muzică, o puneai nici pe... Nici nu știe ce e Winamp-ul, John, de ce l-am prins. Dar stai un pic, la varatul acela de la Savri, nu? Cum ai început videoclipul? Nu. Ah, este un player de muzică, e ok. Stai pica. Hai că dăm un magnetofoane pe urmă. E jale. Așa, fii atent. No, hai să ne șcăm cu inapul de-a până la capăt. Adică okay, acum hai. Pun și eu o piesă, ce nu mai ai tu să pui okay, piesa. Apasă butonul potrivit că Monica e aici. Mai pus o piesă. Deci acum s-ar trebui să se supere pe mine Codruț sau să se bucure. Ia să vedem. Nu cântă Teoros, dar așa. Lumea știe cumva de această melodie mai repede de la Teoros. Ia zi Codruț. Păi aia o cântă Teo, no, ea no, e. Nu, scuzați. Și noi mai avem un artist aici, nu-i facem așa multă reclamă, care cântă cu Teo Ros, nu știu dacă știi, de Bogdan de la Ploiești. Da, am văzut, ai dat ochii peste cap, e ok, înseamnă că ești fanul lui numărul 1. Nu e?
Dar îl urmărești pe TikTok? Păcat, nu, păcat, da. Păcat că are niște story-uri și niște povești. Îl salutăm, îi respectăm muzica? Talentul și muzica. Și puterea. Dar vă mulțumim frumos. Eu îl apreciez. Hai că poate vine la tine la visele de viralitate și o să-ți placă apoi. Niciodată. E ceva, eu de la Teoro știam, dar nu e de la Teoro în varianta originală, cu zicotul aia, cu ziua. Ziua în care tu m-ai sărutat. Uite măi ce frumos, măi, uite. Vrei să cântăm ziua? Carmen Kindish. Păi da, da, noi știm, eu cel puțin așa o știam. A auzit varianta lui Teo, da, probabil. Da, și mi s-a părut că i-a pus un fel de refresh. Uite, hai că tot văd că ești cu telefonul așa în mână. Pune pe story, pune pe story. Deci ce facem aici? Trebuie să ne ferim că punem pe story? Ar fi păcat să se întâmple asta. Dacă și avea gama în care să intru, da, o să intru unde știu eu. Ce trebuie? La major. La major, nu știu. Succes, uite-te către cei care ne urmăresc. Bine. Și transmite-ne din feeling-ul ăsta. Ziua în care tu m-ai sărutat, mi-a dat toată viața peste cap. Buzele tale dulci ca mierea, ochii tăi mi-au puterea, gura ta îmi dă fi orice mi-ai făcut că mă omori. Au, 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 au. Măi, ieși foarte bine și a capela totul. Știi că în ziua de azi artiștii, mai ales dacă n-au timp așa foarte mult de de un concert, de încălzit, doamne, pune varianta aia pe care o cântă toată lumea și vedem noi cum rezolvăm. Cum faci pe scenă? Ești mai mult în zona de cântă CD-ul, cântă banda sau mai mult cânti live? Nu știu, eu te întreb. Dau seama că o să ne dai un răspuns. Urăsc să cânt playback, deci asta e clar. Sunt anumite momente sau anumite situații, locuri în care suntem nevoiți să cântăm playback pentru că nu ne permite, nu știu, studio unde mergem sau, știu eu, la emisiunile, la televiziunile de gen popular. Da, da, da. Acolo musai să cântăm playback. Deci nu există șansa de a cânta live niciodată. Deci poate dați am dat o idee către aceste televiziuni de profil care în sfârșit să arate cine are voce și cine e mai la început. Dar în schimb la evenimentele, spectacole, la nunț n-aș avea posibilitatea vreodată să cânt playback, Dumnezeule. Da, că vine să rămână, nu vă spune, da, Monica, nu cântați live sau că nu vă simțim. Nu există. La spectacole, clar, cânt live. Sunt anumite momente și la spectacole unde tot așa probabil e un sunet foarte prost și atunci ni se spune de la fața locului. Uite, toată lumea astăzi va cânta, din păcate, playback pentru că așa e situația. Nu-mi place. Sau pentru locația, că, depinde de... Nu se aude bine sunetul la mine, acolo și John, trebuie să spun, la mine curge prin vene muzica, înțelegi? Deci eu mă trezesc și adorm cu muzica în gând, peste tot în casă, toată ziua fredonez clar orice vine. Pitica mea mai îmi zice, mami, mai încet să mă uit la desene. O nebunească, na, până deci la urmă. Deci ți-am spus, ai luat concertul după tine și plimbi prin toată țara și asta este foarte tare. Mai cânti un pic din Doina? Mai vrem cu un fragment muzical. Da, hai, nu de nu mine. Se plictisește de mine niciodată. Dar nici nu trebuie să ne plictisim, e bine. Deci 400 de kilometri cât vom merge acum spre casă, clar, subsemnata va avea spectacol mare. Promiți? Promiți? Ce să mai... Că, băi, nu știu ce să pun în căști, ce să ascult. No, vine Monica Pâlea, exact, e ce trebuie. Dar să știi că mie îmi place foarte mult chestia asta. Du-te, vino. Când noi am venit către București, m-am simțit ca într-un avion, sincer. Deci l-am adus... 180 la oră. Nu, am venit foarte bine, foarte bine. Am venit până în zona de munte. Da, după și de acolo clar, am Valea Prahovei și... Da. E ok, sau, Valea Prahovei vă iubește foarte mult, e plină de surprize. Deci, un ambuteiaj este un prilej de a sta, de a coborî din mașină, pentru că oricum se circulă cu zero la... Și faceți o poză, două, trei, am ajuns la munte, exact, mergem mai departe. Asta suferim noi ăștia de aici, de prin zona. O să luăm aminte ce ai zis tu și o să ținem cont și ne vom face câteva poze clare. Uite, vezi că, măi, ăsta e timp bun. Mai ascultați un podcast, nici nu contează le când ajungeți acasă. Le mai cântăm ceva oamenilor care sunt ambuteiaj cu noi, până la urmă. Da. Să știe de deci, din Săraca Copilărie? Aoleu, deci asta e doina lui preferată, vreau să-ți spun, că i-am cântat-o, cred că de 4 ori. Am zis o dată, pe Winup, o dată, eu o dată. Bine, respectăm. Dar e ultima, Codruț, deci sper că ai dat-o pe aia bună. Am dat-o bună. Păi, sau... cum zici tu, dacă tu orice artist asta zice, vrei, asta okay, sună mai bine, asta sună cel mai bine, da, cu asta impresionez, exact, asta exact, ajunge până la suflet. Bine, hai copilă, da, pentru că ai niște floricele sau melisme, bine, cum vrei tu. Ia, succes! Au săracă copilărie, confort.
să mai fie. Că am fost tinerel copil mai, și acum is un om bătrân mai. Deci e foarte tare, foarte... M-am blocat acum cu degetul pe story pe astea. Ți s-a blocat un inapul. Da, nu, am rămas un pic fără cuvinte. Aoleu, și asta cu copilăria. Păi, deci mă faci să simt niște emoții. Da, și știu că simt, e pe bune, deci da, despre asta vorbesc. Nu pot altfel. Apreciez din suflet, să știi. Și că stai să termin story-ul, că nu merge altfel și l-am distribuit acum. E mai simplu. Băi, am pus mă ceva pe story sau nu am pus nimic pe story? Copilăria e o discuție destul de importantă pentru fiecare dintre noi. E foarte fain dacă acel copil interior al nostru, apropo de copilărie, avem grijă de el atunci când ajungem adulți. Oh, da. Să avem să-l mai încântăm, să-l mai alinăm, să-i spunem de bine. Mă uit la tine, Codruț. Ce mult contează. La copilărie și... Ce-i spui copilului tău interior? Că ești un copil. Cu toți ar trebui să fim copii pe interior. Eu cred că toată viața o să rămân un copil. Nu știu. Simt că... Da, și știu chestia asta că sunt copilăros. Mai avem 5 minute, să știi. Cel mult. De asta, ai, foarte bine, dacă avem 10 minute, e foarte bine, dragilor. Da, împărțit la doi. Uitam la tine pentru că ai zis de copilărie și mă gândeam la Moni iarăși, pentru că mai are o piesă despre copilărie. Nu mai trebuie, nu mai terminat mâine. Se termină și nu mai avem cum. Pe urmă e cu tichet. Da, cu tichet. Da. Adică www.viseledevinrealitate.ro. Așa, foarte bine. Luați un tichet la concert la doamna interpretă de muzică populară și nu numai. Abia aștept să vină momentul în care eu voi fi prima cap de afiș. Și îmi voi lansa CD-ul, apropo de vise, că ăsta e visul meu, să lansez un CD. Acum știi că eu trebuie să întreb, se mai poartă asta cu CD-ul? Că acum muzica e direct pe digital. Da, e adevărat, dar știi, în meseria noastră, din păcate, lumea te cataloghează oarecum. Ai CD, deci mereu peste tot unde mă duc, ai un CD a tău. Nu, și chiar am 14 piese, deci am piesele pentru un album, dar ăsta e visul meu. Dar hai să le facem, cât de greu poate să fie. Cât de imposibil poate să fie. Costisitor, nu e imposibil. Vorbim cu Codruț, visele devin realitate. Da, știu. Deci eu când am vrut vis ceva... Mă, dar când îți faci odată CD-ul ăla? Păi zic, Codruț, nu pot. De cât timp vorbim? Păi și eu de câți ani îl aștept, crezi că, dacă eu nu îl aștept? Noi vorbim de 2 ani de CD. Am nevoie de sponsor, John, pentru că pe forțele mele proprii nu am cum, pentru că e o sumă colosală, pentru mine cel puțin, poate unora nu li se pare mult. Vorbim cu Codruț, care are multe pile. Vorbim de peste 10-15 mii de euro, vorbim ca să vorbim Codruț, în cifre. Nici nu mai trebuie să vorbim despre cifre. Da? Codruț ne rezolvă cu orice. Ar fi minunat. Deci Codruț o să fie noul Moș Crăciun înainte de Crăciun. O să vină cu toate... Ca să iei pe o glumă. Adevărul că aș merita după 7 ani de evenimente în care am venit doar așa. Să vorbești și tu pentru nota mine de cu sponsorii tăi. Asta e nota de plată. Mai avem foarte puțin din acest podcast. Și m-am mai auzit și de cei 400 de kilometri și mă gândesc că, băi, la un dat omul se mai și oprește ca să se bucure de ceea ce s-a întâmplat aici. Hai să avem un mesaj de final pentru eveniment, pentru cei care ne-au urmărit, cei care ne ascultă probabil mai târziu, nu neapărat acum când noi difuzăm acest material pentru prima dată. Și aș vrea să încep cu tine, Codruț. Da, cu tine vreau să încep, cu gândurile tale, să încep acest final de podcast. Mă bucur că am revenit aici și că am adus-o și pe Moni. Ai văzut că nu mai vorbesc chiar atât de mult și nu mai zbier, nu mai țip? Ai observat treaba asta? Nu mă lasă podcastul, că i-aș zbiera de fiecare de fel, să știi. Păi nu, că cred că băiatul care poartă căști, cred că... David și cu Aur. Noi avem doi super colegi în regie, David și Aur. David. Aur e de la Uraș, dar este de Aur. Om. David cred că te-a aruncat pe geam de etajul 2 sau 1, că suntem aici. Cred că dacă îi țip, că are căștile pe cap, știi? Și da, nu, am zis să fiu blând. Mă bucur din suflet că am... obosit aici la să nu fii cu complezențe. Zi așa din suflet, zi până la capăt. Păi, nimic protocolar. Zi, da. Zi așa, zi, păi, suflet, ce bine, mă bucur că ne-am vaccinat și că în sfârșit ne-am văzut. Da, da. Aștept să ne revedem. Aștept să ne vedem la eveniment. Doamne ajută. Și să nu uitați că visele voastre chiar devin realitate la un moment dat. Stică la bancă, vă dăm la un moment dat. Nu se știe. Așteptați. Și să faceți ceea ce vă place în viață, ceea ce simțiți. Iubiți ca să fiți iubiți.
ce să mai zic, măi omule, nu știu. 26 noiembrie, da, Sighișoara, județul Mureș. Ce frumos. Intrați pe Instagram la mine, Codruz Music, acolo veți vedea și afișul. Sper ca primarul Sighișoarei să ia în considerare ideea asta de a te face cetățean de onoare și nu este o glumă. Uite, ăsta e un vis al meu, sincer. Un vis al tău, nu? Mi-aș dori din partea noului primar, da, că avem un primar nou. În Sighișoara. De unde? De la ce partid? Știi? Hai să nu... Atunci zic cum se numește. Zici ce e un primar. Îl cheamă Iulian Sârbu. Așa, domnul Iulian Sârbu. Păi de ce? Că e foarte bine să știi cine e primarul. Iulian, că are grijă de oraș. Nu, dar vreau să zic că Iulian și-a dorit foarte mult să devină primar. E de la PSD? PNL. Și eu te întreb, nu te lasă. Nu mă lasă CNA, o înțelegi? N-avem CNA aici, suntem liberi. Deci l-ai votat. Și-a dorit foarte mult, John. Ce te tragi. Și-a dorit foarte mult să ajungă primar și cred că după două mandate visul lui devine realitate. Ce mi-aș dori din partea primăriei, nu neapărat din partea lui. Așa. Din partea primăriei mi-aș dori... Mai multă implicare și susținere. Exact. Eu mă gândesc nu cumva să ajungă Codruț chiar primar. Să știi că există foarte mari șanse. Păi e foarte cunoscut în Sighișoara și nu numai în Sighișoara. Dar cetățean de onoare mi-aș dori să ajung, dragilor, așa că dacă... E cu votat, cu de-asta zice, că avem și un emis acum, e nebunie. Da, trimite-ne link-ul. Pentru a fi cetățean de onoare a unui oraș sau unei comune, trebuie să se aprobe în consiliul local. Hai, mă, știi tu ceva acolo, e bine. Îți dorește mult, vezi? Cuvânt de final, Monica, suntem foarte la final chiar. Suntem foarte la final. Păi, John, mă bucur din suflet că am poposit astăzi la voi, la Ploiești. Sunteți o echipă tare faină. Îi mulțumesc la Codruț că m-a luat cu el. Sper din suflet să ne mai primești cu același drag, că ești un om deosebit. Noi ne mai împrietenim așa și pe rețelele de socializare. Ne mai vedem, ne mai lăicuim, ne mai așa. Dăm inimioare. Și le transmit celor care ne vor urmări sănătate, că e mai bună decât toate, nu vreau să devină clișeu, dar până la urmă, fără sănătate, nu avem nimic. Și cum îmi place mie să spun, să vă iubească Dumnezeu pe toți și să fiți mai buni și să fiți cu zâmbetul pe buze în fiecare zi, că viața e scurtă și merită trăită din plin. Doamne ajută! Codruz, Monica, vă mulțumesc tare mult pentru prezența în podcast. Și cum am spus în podcast, sper ca cei de la primărie să vadă acest podcast. Mulțumim, suflet, John. Și când există posibilitatea, vă chemați pe Monica aici. 26 noiembrie pentru un super eveniment care are loc în Sighișoara. Vă rugăm din suflet, dacă treceți prin zonă, întrebați de Codruz, că sigur o să se bucure și cetățenii de acolo, dar mai ales invitatul care a fost alături și de Monica și de noi aici în acest format. Vă rugăm din suflet să credeți în fiecare vis al vostru și dacă la un moment dat se întâmplă ceva bun, dați pe la Codruț că e de bine. Ne auzim data viitoare, luni de la 13, până atunci numai bine. La revedere!